Ciao! Bună tuturor! Astăzi o să facem un video haul, pentru că săptămâna asta am făcut nebunim cu cumpărăturile și mi-am cumpărat o grămadă de lucruri și vreau să vi le arăt. Și haideți să începem! În primul rând am cumpărat crema mea anticelulită Somatoline, care o folosesc de mulți ani. Nu a făcut minuni până acum, n-am slăbit, dar mă ajută așa la piele, hidratează, e foarte, foarte mișto. Se cumpără în farmacie, îmi place tare mult, e ok. Face pielea așa un pic mai luminoasă, mai hidratată și ajută celulita să mai întind, așa, să mai... Ar trebui să cumpăr un făcălț ca să întind bine. Cremele nu fac minuni. Să știți că nici o cremă nu face minuni, pentru că stratul de piele este prea gros ca cremele să pătrundă și să reușească să facă minunile astea, să întindă ridurile și să elimine celulit. Ajută numai la nivel exterior și atât. Nu lucrează dinăuntru, adică nu trece prea multe straturi. Ridurile nu se opresc la primul strat de piele, deci ajută decât un pic așa. Al doilea lucru care l-am cumpărat, că m-ați nebunit voi cu lumânările, când eram mai tineric așa, mai le foloseam și eu, îmi cumpăram și o din alea mari, dar nu prea mă omor eu așa, am cumpărat cutiuța asta de la Palmolive. E drăguțică pentru că e făcut așa și are înăuntru, are chestia asta unde se pune, e o din sticluță, e mov și se pune lumânarea asta micuță înăuntru și miroase a fructe de pădure. Mă mănâncă nasul, ia bătaie! Și pe urmă mai are și frunzulița asta din ceramic, așa, cu o găurică, unde se pun, eu nu știu cum le spun aici, le spun incensul, ceva de genul ăsta, bețișoarele astea care se dă foc și dă miroase frumos în cameră. O să le pun și eu, să vedem cum merge treaba. Un alt lucru pe care l-am luat este crema asta de mâini de la Dove și crema de la Vichy. Ok. Le-am folosit pe amândouă. La Dove este foarte bună, hidrată bine, dar cam rămâne așa mai mult grăsime pe mâini. În schimb, Vichy e foarte delicată. Pe asta am dat 5 euro, era în ofertă. Și pe asta 3 euro, parcă. Eu o folosesc foarte mult crema pentru mâini, pentru folosesc mănușile în spital și îmi usucă pielea, mă irită, fac un pic așa de intoleranță și îmi trebuie cremă. Dar am descoperit o cremă. Dacă o găsesc, da. Este asta, de la Davines. Era în cutiuță scrubul pentru mâini și crema. Cremuța n-am adus-o, am uitat o mașină, că eu o țin în mașină, că așa când ies de la spital, mi-o dau pe mânuțe și e fantastică, face mâinile, ți le transformă. Doamne, dacă ar face ăștia de la Davines și ceva pentru față, așa să-ți dai să te transformi, ce minunat ar fi. O să mă informez să văd dacă au chestii de-astea pentru față, pentru că îți dai pe mâini și mâinile ți se transformă în adevăratele, adică să faci nemaipomenite. Cea mea mi-a făcut cadou chestia asta de la Yves Rocher. E biologică, e un lapte, are un gust de căpșuni, așa bun, bun, bun. Mi-e foame, pot să mănânc? Nu. eu sunt la dietă și merge bine, merge bine, merge, pierdem așa chilele. Kilogramele. Alte chestii care am cumpărat, lumânările astea, că v-am spus, m-ați omorât voi cu lumânările. Din păcate, mi le-am cumpărat și pe astea două fructe astea de pădure, pentru că mie astea îmi plac. Că multe dintre ele, mirosul îmi vine foame și prefer să nu mă omor cu...
Să nu cad și în tentație și cu lumânările. Un altru lucru care l-am cumpărat, să știți că eu am început să mă pregătesc pentru cadourile de Crăciun și am luat astea trei bonbon și avem Melody. Vi le-am dat o în față. Primul bacio, primul pupic, are numai buze pe el și ăsta e de căpșuni. Și ăsta este milkshake și ăsta miroase a... e proaspăt așa, miroase a ocean așa mai mare. Am cumpărat din nou ăsta de la Infazil. Nu știu dacă România este, sper că este. Vreau să vă spun ceva. Cel mai bun deodorant după pământul ăsta este Lady Stick. Cel mai bun. Nu există altceva. În Italia eu am încercat tot. Adică am luat așa. Pătine Neutro Roberts, Infazil, Burotalco, toate. Le-am folosit pe toate. Nu e niciunul ca Lady Speak Stick. Și de câte ori să duce cineva în România, eu spun să-mi aduci Lady Speak Stick. Am vreo 10 deodorante. Ca să nu termine, ăsta l-am luat pentru că fata mea îl folosește. Nu-i place Lady Speak Stick. Nu știu de ce, îmi pare n-am. Asta e proaspăt, zice că ține mult. Eu l-am folosit, dar nu ține ca Lady Speak Stick. Nu se compară. Mi-am cumpărat un parfum de la prima clasă. Prima clasă. Miroase, dar nu se poate. Miroase mișto de tot. Îl cheamă Ambergris from America. A, ce frumos are harta aici. Și e bun. Nu miroase nici prea tare, nu e dulce. Rău, rămâne așa. La început nu miroase puternic, dar imediat după aia îți rămâne numai dulceață proaspăt, așa. E mișto. De la Kiko, că eu fac nebunii mare la Kiko, la... Mi-am cumpărat uleiul Shimmering Body Oil. E pentru vară, dar mi-a plăcut și l-am cumpărat. Este un ulei care are sclipici în el. Miroase și frumos, nu se vede. Oricum, e și ești sclipicioasă, așa? Poate la o serată frumoasă, în discotecă sau de anul nou, o să-l folosesc. Bun. E, mi-am luat fondul de ten. Este bun, deja l-am încercat. Are numai în nuanțe pentru blonde, nu are pentru brunete. Este o acoperire medie, așa. Nu acoperă de tot. Mie astea îmi plac, nu trebuie să fie prea acoperitor, să zici că ești o mască. Așa, să amestece cu nuanțele culorii tale, că noi suntem uniforme, avem culori diferite pe față și ăsta e destul de natural. Mi-am luat culoarea 20, Pur Honey și ne place. Încă urechi. De la chinezi mi-am cumpărat chestia asta ca să-mi pun... Vedeți? Ca să-mi pun creioanele. Să vă arăt ce creioane am luat. Am luat toate creioanele, toate culorile de la Essence, care le aveau în magazin acolo. Și avem culoarea asta salmon, așa, somon, cum spuneți voi. Pe urmă este ăsta, care este grena. Să le punem aici în cutița nouă. Ăsta care este culoare naturală și nude. Pe urmă am un roșu movaliu, așa, nu? Roșu ciclam este ăsta ultim. Și
Asta, adică astea două sunt cam la fel, unul mai deschis și unul mai închis. Și le-am luat pentru că o să le, mie îmi place să folosesc, am descoperit creioanele astea în ultimul timp, că prea mai foloseam, era mai mică așa, foloseam creionul, dar în ultimul timp le-am folosit și sunt mai cremoase, nu sunt cum erau odată uscate, trebuia să-ți dai mai pe contur. Astea poți să le folosești pe toată buza și ține o grămadă, îmi place tare. Am mai luat fardurile astea, îi spune All About Bronze, sunt toate culorile, vedeți, bronze, așa, cu sclipiciuri, cu sidef înăuntru, e drăguțică. Am mai cumpărat, asta l-ați văzut pe Instagram, e un creion pentru buze de la New York Colors, e portocaliu. Am observat în ultimul timp că portocaliu îmi stă foarte bine, nu știu de ce, îmi stă bine pe blondul ăsta meu. O altă chestie care am cumpărat-o este un gel pentru sprâncene de la Rimmel, am dat o grămadă bani pe el și nu e bun. E, zici că e cremă de pantofi, nu-mi place deloc, nu-mi place. Și e scris blond, dar e prea închis pentru sprâncenele mele. Am luat înăuntru la OVS, în afară de Essence, au și Shaka și au niște culori, doamne, frumoase rău. Deocamdată am încercat numai ăsta, e un fard în cremă, colorează de nu se poate și se usucă așa, rămâne mișto de tot. Uitați-le aici. E, vedeți, e lucitor așa. Mamă mie, ne place. Și, și mi-am luat inelușele astea, formă de cruci, cu cruci, așa să fim mai, un pic mai agresive. Astea am dat vreo 9 euro, da, 9, 10 euro, 9,99. Și creioanele de la Essence erau 1,99. Chestia asta 4,99 euro. Nu mai știu asta cât am dat pe el. Mi se pare că tot 4,99. Și acum să ajungem la chestiile drăguțe. Mi-am cumpărat și eu, ca să fiu rând cu toată lumea, o paletuță de la The Balm. Iese, e mișto rău de tot. Adică eu iubesc pin-up-urile și să am și o paletă asta de la The Balm. E nemaipomenită. Vedeți?